Gata, hai. Rupe-te! Dă-mă tricoul jos, Steve. Dacă te dezbraci așa, normal. Rupe-te! Hai! Și... Ia ula. Dă jos fusta au Carolina Bala. Hai pe sub codiță. Ele, doamne. Păi da, bă, dar te miști dacă dă-i, bă, ca lumea. Dacă... Râza de ce ești? Să mult voi să nu fac una la Breda, o dată așa. Carolina. Fă mă dalecă. Băi. Bă, dar mișcă-te unul cu mult găsești de la mine. Așa, ușcă, ia uite. Ia uite. Frumos. Hai, dezbracă-te. Ia uite. Și dă tricoul jos. Să dezbracă, nu mă pot alină. Nu se poate corect. Da. Mă, termină. Hai, bă, te termin. 5 minute, 2 minute. Hai, bă, termină-te, mă. 2 minute, prostule. Eu cum am putut? Termină. Hai, bă, bă. Să zic că fac eu după aia. Hai, bă, că face el. Face el, mă, bă. Hai, mă, fi. Bă, strici filmarea, dă-te-i măta, că mă nervezi. Hai, termină. Nu! Ia. Hai, mă, bagă tu, mă. Hai, mă, termină frumos. Hai. Hai că urmezi la bara. O bagă la mine. Da, nu te bătem până la asta. Ia. Să fac gari. Rupe-te, Bibi! Oh my God. Dar dă-mă tricoul ăla și să las front. Ia. Yeah.